Bună tuturor, eu sunt Adelina și astăzi eu voi face slime. Să începem. Prima dată vă trebuie ulei și ojă. Dar vă zic ceva care o să vă prindă foarte bine dacă vreți să faceți din 2 ingrediente slime-uri. Da. Așa, trebuie ca oja să curgă foarte ușor. Da. Să curgă singură, nu să vă chinuiți voi, săracii, uite așa, să vă chinuiți ca să o scurgeți în ulei. Da? Și vă mai trebuie aici, că doar nu o să băgați toată oja în ulei, depinde dacă nu merge. Da. Eu chiar nu știu dacă o să meargă cu oja asta, că n-am încercat-o. Da, să o desfacem. O clipă pot. Am mai făcut un slime și sunt foarte uleioasă. Foarte. Pot. Revin după aceea. Da, până la urmă n-am putut, așa că am luat una albastră, care până la urmă am reușit să... Da. De exemplu, vă dau un exemplu cum n-ar merge. De exemplu, cu asta nu merge, pentru că îmi curge foarte greu. Foarte. Așa că o să încerc cu asta, n-am încercat. Aoleu, ulei. Asta. Și o să vă arăt dacă curge, că eu chiar nu știu. Nu, deci cu asta te chinui, cred. A sărit. E sora mea aici care chiar nu vreau să apară de tine. Nu, deci chiar mă chinui cu ușa asta. Nu e bine. Da? Așa că o să încerc cu asta. Da, deci cu asta n-a mers. Asta e, nu contează. A, da, și în caz dacă vreți să faceți cu oje și sare, cum ați făcut ca la mine, mă descurc. Așa, da. Vă trebuie niște șervetele ca de dacă vreți să faceți ca mine așa. Că am murdărit peste tot, dar nu contează. Asta curge extrem de bine. Ui, dar curge de repede de tot. Asta sigur merge. Eu n-am încercat, sora mea, dar mi-a zis. Da? Să nu zici. Și acum voi turna un pic de ulei. Da. Cred că am turnat. Nu prea se vede, dar nu contează, o să vedeți la sfârșit. Eu amestec și chiar îmi iese ceva, dar trebuie să mai scurg din el. Gata. Uitați ce ieșit. Da. Deci chiar a ieșit, prieteni. Ei, e mititel. Stați un pic. Cred că vedeți acum. Cade telefonul. Sunt sigură că vedeți. E super. Dar pe bune, chiar nu se lipește. Dar sunt extrem de ulioasă. Dar după ce vă jucați... Wow, chiar se întinde. Cât de mic e. Da, stai un pic. Sper că v-a plăcut. Să dați, vă rog, un like și să vă abonați. Vă iubesc, pa!